În centrul vechi, Carmen al Valenciei, un loc unde puteți servi o cafea și o gustare bună, empanadas. Ia să vedem aici ce avem. Avem empanada de chile, carne de vită, ouă și măsline negre cu carne de vită, inclusiv empanada cu tofu, legume, cu pui și legume, picante, panas. Am primit comanda, un cappuccino și empanadas încălzite. Tocmai le-am tăiat. Și torturi. Un tort de morcov care arată bine.